Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii aprilie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 5 aprilie. Așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care mă susțineți prin comentarii, prin gesturile voastre de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau că mesajele v-au adus un pic de ghidare, claritate poate în suflete, în gânduri, nu ezitați, abonați-vă. Și desigur puteți susține acest canal printr-un simplu like, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, unicul lucru necesar fiind decât dorința și plăcerea fiecăruia dintre voi. Și haideți să vedem, dragii mei, avem numărul 23 sau numărul 5, avem vise. Un mesaj care poate veni prin intermediul unui vis sau un vis care te învață. Este foarte interesant această energie. Energia voastră pentru această primă perioadă de aprilie vine cu anumite vise care încearcă să vă transmită ceva important și la care voi ar trebui să fiți atenți și chiar să încercați să le deslușiți, să înțelegeți care este semnificația lor. Asta este mesajul, de fapt, al acestei cărți. A trebuit să răspund la mesajele băiatului meu, așa că sunt aici cu voi acum. Deci, așa cum vă spuneam, e vorba de vise, iar ca și număr, avem numărul 23. Voi, nu știu dacă încercați oarecum să armonizați anumite lucruri. Sunteți un pic mai sensibili în această perioadă, dar să știți că vă influențează și luna plină care intră în semnul vostru 1-2 aprilie și vă face să, cum să spun eu, să încercați să aplanați anumite conflicte, anumite situații problematice, să fiți chiar dispuși, numai să aveți liniște, să fiți dispuși, dom'le, vreau să fac un compromis, vreau să, nu știu, să fac cumva. Simțiți nevoia de liniște, simțiți nevoia de dorința aia ca lucrurile să fie un pic mai armonioase. Și faptul că apare această energie a viselor nu e deloc întâmplătoare, dar fiind, cum am mai spus, că aveți o lună plină în zodia voastră. Și știți cum se spune când e lună plină? Ai grijă ce-ți dorești că s-ar putea să ți se întâmple. Așa că eu v-aș recomanda, cel puțin în aceste 2 zile, 1-2 aprilie, să gândiți pozitiv. Să gândiți pozitiv, indiferent prin ce situații treceți. Pentru că atunci când este lună plină, există o emanație de energie în univers care se afectează, după cum bine știm, nu? Luna produce acele maree, da? Retragere a apelor. Deci are această energie, are această putere. Așa că încercați în această perioadă, în primul rând, să gândiți pozitiv. Și în al doilea rând, fiți atenți, pentru că se pare că un vis este important pentru voi. Încearcă cineva să vă transmită poate un mesaj, nu știu, universul, divinitatea, o informație importantă trebuie să ajungă la voi, dar prin aceste metode, da, ale visului. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Balanță în perioada 1-5 aprilie.
Ce interesant. 7-7. 7-7. Și să vedem acum și cu 7-le ăsta care se repetă. Să știți că 7 este arhetipul înțeleptului, dar și al căutătorului. Și paradoxal este guvernat de către Neptun. Și ce să vă mai spun, că Neptun, ca și energie, ne vorbește de spiritualitate și de vise. Nu? Nimic nu este întâmplător și energiile se așează exact așa cum trebuie. Așa că ne indică cumva maniera în care voi vă veți conecta foarte mult cu această sensibilitate a energiei lunii și a lui Neptun. Așa că e bine în această primă perioadă de aprilie totuși să nu luați decizii foarte importante, ori dacă le puteți un pic amâna, ar fi ideal, dar ascultați-vă în primul rând intuiția și încercați să nu vă transpuneți, totuși fiți atenți la vise și la mesajele lor, dar încercați totuși să nu vă transpuneți într-o lume utopică, într-o lume care nu are legătură cu realitatea. Pentru că văd acest 8 de spade. 7 de spade este o carte care, așa per general, voi sunteți provocați să cumva să alegeți, cum să faceți față, de fapt, evitării unui adevăr, să faceți față unor alegeri riscante, poate unor alegeri ascunse, care vă pot înșela, situații în care voi trebuie să fiți atenți, pentru că nu totul este ceea ce pare a fi. Poate veți fi tentați să evitați anumite responsabilități, dar în același timp, cred că și ce este cel mai important, dragilor, voi sunteți o zodie de aer. Și în general, zodiile de aer, chiar dacă voi sunteți guvernați de către Venus, dar în general, zodiile de aer își folosesc foarte mult inteligența, discernământul. Și cred că provocarea cea mai mare pentru voi în această primă perioadă este aceea de a vă folosi aceste lucruri. Da? Pentru a evita probleme. Și pentru a lua, în primul rând, pentru a lua acele decizii corecte. Și acum haideți să dezbatem un pic, să vedem așa pe plan profesional. Sunteți provocați să vă folosiți o anumită strategie, să fiți precauți, să gândiți într-o manieră cât mai tactică pentru a rezolva poate o problemă legată de muncă. Să aveți grijă poate la acțiunea unei energii care nu prea e transparentă. Sau poate sunteți provocați să rezolvați sau să acționați cu mai multă discreție și cu mai multă inteligență la o situație profesională. Dar, cum să spun eu, nu cădeți în acea plasă în care să evitați să fiți responsabili, pentru că totuși riscați să fiți trădați, riscați să fiți înșelați. Și mai mult sau mai puțin am putea vorbi chiar și de bani. Vă pot apărea în această perioadă discuții vis-a-vis de posibile pierderi sau de riscuri, mare atenție, ascunse, prin tot felul de investiții riscante în care cineva încearcă să profite de voi și poate de bănuții voștri. Lucrurile nu sunt ceea ce par a fi. Chiar și în relația spune că sunt situații pentru unii dintre voi care vă aflați într-un cuplu, într-o relație în care adevărul poate fi ascuns. Sau poate exista o anumită lipsă de sinceritate atunci, nu știu, când voi, poate, sau persoana de lângă voi, nu spune tot ceea ce gândește și atunci
apar tot felul de tentații, apar tot felul de alegeri dificile, legate poate de fidelitatea dintre voi sau de responsabilitatea dintre voi. Cum de-al minteri putem vorbi pentru cei singuri. Voi sunteți provocați să acordați un pic mai multă atenție la anumite persoane care nu vă spun tot adevărul, care simțiți oarecum că nu este sincer cu voi și aici intervine intuiția foarte mult. Și pentru toți, intuiția este importantă în această perioadă. Să simți ceva ce partea biologică nu ți arată, dar tu să simți. De asemenea, cei singuri, pe lângă faptul că sunt provocați, da, să-și dea seama cam cu cine stă de vorbă, nu cădeți în tentații, oportunități care nu sunt foarte clare și unde voi chiar aveți nevoie să fiți hotărâți exact ce vreți, da? Și să nu aveți parte de dezamăgiri sau iluzii sau de așteptări care n-au nicio legătură cu realitatea. Avem într-adevăr carul. Zodia Rac. Nu știu dacă vă spune ceva. Dar carul îmi poate vorbi și de o răscruce de drumuri. Ce este foarte interesant este că există un fel de inițiativă, de exemplu pe parte profesională, vis-a-vis de ceva ce voi vrea să duceți până la capăt. Eu nu știu, că e un proiect important sau că lucrați voi în echipă așa și voi sunteți foarte disciplinați, încercați să fiți cât mai planificați ca să vă atingeți acest obiectiv. Încercați să respectați un termen care vi s-a dat, să vă organizați pașii într-un mod cât mai clar, cumva să nu vă lăsați descurajați de aceste obstacole și să continuați așa, să găsiți soluții, să rezolvați probleme dificile chiar la locul de muncă. Asta cu precădere cei care poate aveți și un ascendent în zodia Rac. Dar așa, per general, acest arcan major îmi vorbește de, cum să spun eu, de această răscruce de drumuri care vă poate pune cu optul ăsta de spade să nu vedeți realitatea. Să nu vedeți realitatea, efectiv. Să vă facă să vă imaginați situații, indiferent că vorbim de bani, indiferent că vorbim de muncă și chiar de relația voastră. E bine că există vă folosiți intuiția, dar în același timp vă pune în această fază. Ce fac? Încotro iau, pentru că voi vreți să o luați într-o direcție. Doar că această discrepanță între ceea ce voi vă imaginați și ceea ce este în realitate vă poate bloca această voință, această hotărâre, această dorință. Voi aveți inițiativă, nu știu, să rezolvați probleme, că e în relația voastră, că e la locul de muncă, că e vorba de bani. Aveți această inițiativă să găsiți soluții la anumite conflicte și asta am spus-o încă de la începutul lecturii. Deci există hotărâre, există implicare, doar că acest top de spade care apare aici e ceva care vă limitează, e ceva care vă face să vă simțiți blocați și să vă impuneți poate singurei restricții și limitări. În mare parte este adevărat la nivel mental. De ce? Nu știu, poate că unii dintre voi aveți teama de schimbare sau teama de o anumită îndoială care efectiv vă stagnează lucrurile. Poate o anxietate legată de bani și teama care da, dacă nu o să-i mai am și dacă nu o să fie bine. Și asta blochează acțiunea. Cum de-al minteri chiar și într-o relație, teama de izolare. Și asta vă poate face să, efectiv, în loc să comunicați, să abordați tăcerea. Dar știți ce se întâmplă atunci când apare tăcerea într-un cuplu? Celălalt își poate imagina o grămadă de lucruri care n-au legătură cu realitatea. Chiar și cei singurei, dragii mei, voi, tocmai din aceste cauze pot apărea limitări
și temeri, frici, dar dacă o să mă respingă. Și atunci nu mai încerci, never ever. Surpriza voastră, un 2 de cupe. Exact ce v-am spus. Lucrurile nu sunt așa cum par a fi. Încercați totuși, sunt decât 5 zile, dacă puteți, totuși evitați deciziile foarte importante până nu vedeți lucrurile foarte clar. Este bine că aveți această energie hotărâtă în care chiar vreți să rezolvați acele lucruri care vă macină, dar verificați-le. Nu luați, nu permiteți minții în această perioadă, pentru că e ușor dată peste cap și de influența lunii și de influența, cum bine am văzut, a lui Neptun. Nu-i permiteți chiar atât de mult să vă controleze până nu verificați rațional și logic lucrurile în teren. Pentru că acest 2 de cupe mie îmi spune că lucrurile nu sunt așa, pot fi echilibrate. Deci pot fi echilibrate. Că există sentimente în relație, că poate sunt mici. Acum, știți cum e, că multă lume se gândește, ce Doamne, deci ce mi-a zis asta, acum gata, deci mă înșală Costică sau Maricica și mă înșală. Nu e adevărat, e vorba de, noi într-o relație pot apărea minciuni, minciunele care să nu fie de această învergură. Nu știu, dau un exemplu pe care l-am văzut că îl abordează foarte mult și cei care fac tot felul de glumițe pe la televizor, pe TikTok, să mai știu eu pe unde, când omul vine acasă, unde ai fost? Vin de la muncă și el, săracul, poate a fost la o bere cu băieții, cu colegii. Da, e tot o minciună în relație, dar nu e o minciună la care să ne gândim, a fost infidel, nenorocitul. Da? Deci nu trebuie să exagerați. Plus de asta să vă mai spun un lucru și am văzut-o și pe alte canale și nu judec pe nimeni, fiecare face ce își dorește. Dragilor, moartea în tarot simbolizează, poate să simbolizeze lucruri simple. Turnul, de asemenea, tot ceea ce ne poate, cum să spun eu, provoca în interiorul nostru senzația de tulburare, să-i zicem așa, aia o poate arăta un turn. Când sunt lucruri importante, voi ați văzut că eu vin și vi le spun. Dar, cum să zic eu, nu încercați să exagerați mai mult decât mesajele pe care eu încerc să vi le dau aici. Asta depinde de fiecare dintre voi, eu mi-am spus strict părerea mea personală, dar surpriza pentru voi este să știți că pot exista colaborări bune atât pe plan profesional, financiar și chiar sentimental. Doar încercați să depășiți acest 8 de spade. Și desigur, fiți atenți la ce visați, pentru că mesaje importante pot veni prin intermediul viselor. Haideți să vedem și ce mesaj angelic am pentru voi, dragilor din Balanță, în perioada 1-5 aprilie. Și am chiar două sunt, da. Am îngerul Imamiah, care spune așa: ridică-te și mergi înainte. Pune aceeași vigoare în acțiunile tale și vei avea lucrurile ca și făcute. Este de fapt un îndemn de a nu renunța. Voi aveți această hotărâre, doar că e blocajul ăsta care o să vă cam țină pe loc, dar surpriza este că îl veți depăși cu siguranță. Și avem pe Sitael, care ne spune: chiar poți spune adevărul în fiecare zi? Este o întrebare. Încearcă să faci un exercițiu spunând un adevăr. Și nu neapărat un adevăr, poate altei persoane, posibil și acest lucru, dar în primul și în primul rând vouă. Cei care vă regăsiți cu aceste mesaje, cu această lectură, spuneți-vă vouă un adevăr cu glas tare vis-a-vis de voi, vis-a-vis de ce vă frământă pe voi, de temerile voastre.
Este un exercițiu, trebuie să vă spun că aici avem un serafin care, să zicem așa, vorbește chiar serios. Atunci când tu vei recunoaște un adevăr propriu al tău, e ca și cum te-ai elibera de ceva care te apasă. Și atunci, din punct de vedere energetic și spiritual, o să vedeți că lucrurile se văd un pic diferit. Sau poate un pic mai mult, de ce nu? Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru această primă perioadă de aprilie și sper din suflet că v-a fost de ajutor. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.